Salutare oameni și bine v-am găsit la un nou episod din Alex se joacă. Astăzi vom juca Slender the Arrival. Start game. Îi vedem mutra de prost a lui Slender. Aia, fățăul ăla alb, căcama și în el. Dar hai mă, încarcă-te. Na bun. Nu mai vedem aici. Hauliu, am făcut accident cu mașina. Și ce vedem noi aici? Țac, m-a scos prin parbriz? Nu. Land for sale. Nu mersi. Și unde dracu ar trebui să mergem? Pe aici? Și tot ce știu că trebuie să mergem la o casă. Și unde ar trebui să fie casa aia? Unde dracu e mă casa? Aha, cred că aici este. Se face negură. Aha, uite-o. Lupta cu Slender. Sper să nu mă sperii. Lol, e ușa deschisă. Intrăm și ce vedem aici? Închidem ușa. Că intră Slender după noi. Hai mă! Ce dracu? Ce? Așa. Nă! Așa. Ce vedem aici? O foaie. Ce zice? Liniile telefonice sunt moarte. Îmi pare rău să aud chestia asta. Deschide-te ușă. Nu te juca cu mine. Că eu nu mă joc cu tine. Ce aici? Beth Hayes. Octombrie. Aha. Ce aici? Trebuie să găsim o lanternă, idiot. Robinetul pizdi. Că am valoare. Am valoare, am valoare. Aici mă uit mai bine. Nu e nimic. Bine. Și ce vedem aici? O sală de mese. Da. Deschide-te. Bă, ce m-am speriat? Uată. Ce mă trebuia să fie o lanternă pe undeva? Mă uit mai bine. Cântăm la pian. Auzi. Salam. Pe reggaeton. A unde dracu ar trebui să fie mă lanterna pizdi? Uite-o mă.
Bă, dar boss nu. Hi, e Slender afară. Sper să nu vină la mine. Nu îl iubesc. Nu încă. Eu mai am de trăit. Slender, nu mă face să te urăsc. Nu te juca cu mințile mele. Unde dracu e, mă? Știu că trebuia să fie ok. Nu e. Ce-i dai? Uite-le, mă. Pick it up a key. Dacă ești pe geam afară, îmi bag pula în tine și în chelia ta. Așa. Trebuie să ies pe aici. Jocul ăsta mă sperie. E o ieșire pe aici, joc? Nu e. Știu că era o ieșire pe aici, pe undeva, uite. E închisă. Amin, Doamne. Trebuie să-mi spun rugăciunea dacă vreau să mai trăiesc. Îngerașul meu. Gata, ajunge. Cred că este în casă. Fugi, mă! Și-am scăpat. Hiu. Și cred... Ce facem acum? Am terminat. Bun, cam atât și cu episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, să dați un like. Și cam atât.